rocile iubirii. Odată intrat în competiție, Alex, noul concurent, și-a petrecut noaptea în casa fetelor. Alex, ți-a spus unde să dorm? În casa voastră. Păi voi trebuie să... Păi da, dar... Trebuie să dormiți două și să lăsați un pat liber sau eu știu. Ai un dormitor? Și pe canapea, dacă aveți canapea. Nu, putem să dormim una sau două pe canapea și lăsăm ceampa. Păi da. Adică poți să dormi pe canapea liniștit, să nu vă... fără nicio problemă. Ne descurcăm. Ai un dormitor în care vrei să stai? Nu am preferință. Ceea ce mi se oferă. Ceea ce mi se oferă, o să aleg date. Luați-l la voi să nu lăsați cu mine în cameră. Scuze-mă, eu dorm cu fetele într-o cameră. Dumneavoastră sunteți cea care râde în Botoșani, nu? Nu, dumneavoastră, nu. Doamna Paula. Cred că una dintre dumneavoastră o să trebuiască să mă adopte. Între ghilimele. Una din mame o să trebuiască să mă adopte, între ghilimele. Pentru că mama mea nu poate să vină din păcate. Uite că poți să faci și tu alegerea. Îi spui direct și ea în emisiune. Eu sunt o persoană direct oricum. Da, o să. Ce persoană? O să vedem. O să mă consult și cu băieții, pentru că nu vă cunosc. Adică ce am văzut la televizor, dar n-am văzut multe. Da, ea este mama lui Andrei, mama lui George și eu mama lui Sebaidin. Ce mai sunt? Aveți niște copii minunați, să știți. Spuneam mai devreme de dragoste la prima vedere, Raluca. O singură dată în viață am trăit dragoste la prima vedere și încercat să cunosc cu adevărat sentimentul, să-i spun așa. Dar n-am reușit să mai trăiesc niciodată. Și mie mi s-a întâmplat doar o singură dată și a durat doar 7 luni. Nu știu dacă e ok să zic că îmi pare rău, dar îmi pare rău. Oricum e tardiv, s-a căsătorit, mi-i doresc tot binele din lume, e un om minunat. Am înțeles. Și ca să ne cunoaștem cu toate, ar trebui să intrăm înăuntru, nu? Unde sunt și celelalte fete. Și ar fi frumos. Mulțumim, mamelor! Mulțumesc, să aveți cu o seară drag. Frumoasă. Am venit să ne cunoaștem. Ai venit să ne cânti, Alex? O să vă și cânt, nu-i problemă, o să vă și cânt. Dar eu odiveașă să ne cânt. O să vă și cânt. Nu o să vă cânt. Nu să vă cânt. Nu m-ați auzit mai devreme? Nu! O să stau aici, ca să stau în fața voastră, nu știu. O să stai oriunde vrei, după să-ți iei scaunelul. O să stau aici puțin și după aia o să mă mut și pe lângă voi. O să mă mut toată seara peste tot, ca să... Unde vrei, Alex, unde te simți. O să marchez teritoriile. Ai vrea să fii aici, ca să te auzim mai bine, că ești prăgiri. Sigur, cum să nu? Sigur, mulțumesc. Ca să mă auzi mai bine. Ok. Întrebați-mă, vă mai spun. Nu știu ce vreți voi. Mie îmi place să descoper, nu să întreb. Mi-a plăcut faptul că m-ai contrazis, o să fiu sincer. Nu au fost puține femei în viață care m-au contrazis și îmi pare rău de lucrul ăsta. Pentru că îmi place să dezvolt subiecte. Mi-a plăcut că ați răspuns cu sinceritate. Eu sunt o persoană directă. Ce părere v-ați făcut despre mine? Cât m-ați cunoscut până acum, până în momentul de față? Critici? Le accept cu mare drag, inima deschisă. Ca să avem și noi timp de gândire, mai bine spuneți tu părerea despre noi. Vreți să vă iau la rând iar să... Normal. Da, chiar. De unde vreți să încep? De unde vrei tu? De acolo. Raluca, mi s-a părut de când am văzut o femeie, ești o femeie inteligentă prin limbaj. Mi-am dat seama de lucrul ăsta. Nu știu dacă m-am înșelat, pentru că nu am reușit să te cunosc. Același limbaj l-ai abordat și cu mine. Mi-a plăcut faptul că m-ai contrazis, ce te face o femeie care îi place să aibă discuții nu avansate, normale, să zic așa, dar uneori ridicate la un alt nivel. Și cred că am spus totul când ți-am zis că ești o femeie inteligentă. Mulțumesc! Cu mare dragă, asta e părerea mea. Adina, ești o femeie... Râde și... O seară. Nu, ai început să râzi, de asta am început să râzi. Se vede că are școala vieții. Ai școala vieții? Din câte am văzut, arăți foarte multă fericire. Dar știi că uneori e bine să luăm masca aia și să o punem în cui. Să ne arătăm ceea ce suntem noi cu adevărat. În schimb, mi se pare că ești o femeie puternică. Ai trecut prin multe greutăți și asta te-a făcut să fii o femeie puternică. Denisa. 1500. Zic sincer, nu am văzut nimic că ai încercat să vrei ceva să cunoști pe cineva. Ok. Dacă greșești, te rog frumos să mă contrazici. Într-adevăr, n-am încercat. De ce? Pentru că am și zis la începutul emisiunii, nici n-am simțit sclipirea aia cu cineva și... Nu știu, cam asta a fost de fapt. Cam asta am văzut sclipire. Cine știe?
poate pare luna pe cer. Gabriela, nu? Gabriela. Tu ești polițistă? Da. Da, mi se pare că ești o femeie strictă și mi se pare că atunci când îți dorești ceva cu adevărat, mergi până în pânzi galbe să ai lucrul ăla, nu? Chiar așa. Ceea ce am înțeles. Dacă îmi dorești ceva din tot sufletul, da, fac orice ca să obțin. Foarte bine, foarte bine. Hei, încă. De ce vrei să pleci acasă? De ce vreau să plec acasă? Da. Păi, eu zic că până la momentul de față nu am întâlnit un bărbat pe care mi-l doresc. De asta și... Mă stă discuția dată în cameră. Bărbatul pe care îl dorești ar trebui să fie asemănarea lui Victor Slav? Nu. Nu, am zis că un bărbat aproximativ care ar fi pentru mine potrivit ar fi tipajul lui Victor Slav. Mie mi se pare că tu ești o persoană care are, nu știu, un sac de iubire de oferit. Dar trebuie să găsești copilul ăla, între ghilimele, cu minte, căruia să-i dai darurile din sacul ăla. Și ca să faci lucrul ăsta trebuie să... încerci mai mult să te eliberezi de frica asta de a cunoaște și de a merge mai departe. Că mă gândesc că poate ai frică și ai, îți pui stop la anumite lucruri să nu le faci, deși poate subconștientul tău îți spune fă asta, tu în același timp spui hai să mă trag totuși în spate puțin, că nu mi se pare. A trebuit să lași mai mult inima să vorbească față de creier, știi? Pentru că creierul este atent la fiecare detaliu în parte. Cer scuze că intervin, dar cunoscându-o și interacționând cu Inga pe parcursul acestei luni, mi-am dat seama că ea, din contră, e o persoană care, da, într-adevăr, are un sac de iubire de oferit sau un milion de fluturași în stomac, dar nu are cui. Adică e foarte greu, nu știu, tu poate îi cunoști pe băieți sau ai cunoscut și neavând... Nu ca... pot să zic că îi cunosc. Nu, mă rog, ți-ai făcut o părere, dar noi am interacționat cu ei de câteva ori și e greu, adică noi știm ce vrem. Inga are cât? Ai 28 de ani, nu? Da. Adică știe ce-ți dorești și dacă conștientizez că probabil asta va fi următorul pas și la mine, adică nu vreau să-mi pierd timpul aici de pomană, nu vreau să fiu fata de la pagina 5 și nici pe marele podium în cazul în care nu găsesc jumătate și exact, nu are rost, pentru mine e o pierdere de timp. Cu siguranță același sentiment o să-l avem cu toate în curând, care nu o să ne găsim pe cineva. Adică nu mi se pare că... Găsiți, dacă nu aici, eu cred că știi ce-și dorește și sigur ar și oferi sa sau deschide mai mult dacă ar avea, ar fi împărtășită de alte persoane sau dacă ea s-ar simți, nu știu... Sigură că este cineva, da, care pe cineva cu care să relaționezi, nu? Așa... Dar ușor. Așa că să-mi pierd timp aici să aștept, da, că poate sau... N-are rost. E complicat. De ce? Înțeles, tu știi cel mai bine ce e bine pentru tine. Capricile iubirii. A fost greu să relaționezi cu atâtea fete? Că practic erai tu acolo și... Nici măcar, deloc. Deloc nu a fost greu. Nu, pentru că primind și emisiunea le-am văzut ca niște femei deschise, care sunt gata să-mi răspundă întrebărilor mele. Nu, a fost foarte ok. M-am simțit foarte bine. În largul meu, aș putea să spun. Da, n-am putut să nu remarc faptul că Raluca s-a erijat în gazda casei, cumva. Un fel de, nu știu cum să zic, maestră de ceremonii, anfitrioană, înțelegi? Sigur, pentru copii. Și lucrul ăsta nu... Atitudinea asta nu poți să ai așa când sunt mulți oameni, decât dacă simți că cel pentru care trebuie să fii gazdă te vrea gazdă. Eu consider că o femeie matură, ca și Raluca, și cu inteligență... Am zis bine, iartă-mă că... Foarte bine, doamna Gabriela. Da. De-aia zic că trebuie să urmărim ce face omul, nu neapărat ce spune. Că poate nu spune mare lucru, dar de făcut face. Ceea ce ai observat... Ia zi, Andreea, că te văd că ți-ai luat microfonul și... Raluca, scuză-mă, am zis Andreea. Vreau să întreb ceva pe Raluca. Tu spusesei zilele trecute că nu ai mai vrea să continui cu Giorgio și că nu-l vezi ca pe un potențial iubit. Mai devreme l-ai urat succes amândurora și le-ai pus să lupte. Îmi cer scuze, am înțeles ideea și chiar voiam să am posibilitatea să mă corect, să justific. Dumneavoastră okay. Chiar a spus că nu știu ce... Adică eu am fost surprinsă să-l văd pe Giorgio că vrea să mai lupte și să continue. Din punctul meu de vedere, lucrurile au fost clare, am fost toți aici în platou. Eu nu mai... Eu, de asta m-am și
distanțat după date-ul pe care l-am avut face-to-face duminică, pentru că am avut posibilitatea să-i spun în față că n-are rost. M-am gândit că îl blochez ca timp sau ca energie sau ca vibe. Și pe el și pe tine. Pe mine mai puțin, pentru că mie în suflet și în creier lucrurile îmi sunt clare, dar m-am gândit că nu știu cum se interpretează. Poate bărbații, nu știu, văd o speranță și într-un salut sau într-un zâmbet. Și după date-ul meu, eu consider că am fost destul de clară, la fel și la cina pe care am avut-o aseară cu Andrei, la fel. De asta mi s-a părut bizar ca să-l văd că el da și mai dorește, exclus. Adică mă bucur că m-ai întrebat și am putut să punctez asta. Andreea, hai că avem mesaje și vreau să le și dăm citire. Pentru Alex. Îmi place Alex, se potrivește cu Raluca. Amândoi sunt maturi și deștepți. Este un băiat inteligent, frumos, dar nu ai ales fata potrivită. Raluca este țepoasă și se crede tot știutoare. Este răutăcioasă, nu-i zâmbește fața. Stai, că nu înțeleg lucru. Și țepoasele, tot știutoarele și cum mai era acolo? Răutăcioasă și... Nu trebuie să-și găsească și ele petecul sau cum, că până la urmă... Poate nu mă potrivesc în viziunea lor cu asta. Asta e cu totul și cu totul altceva, da. Dar mi s-a părut amuzant așa, că până la urmă toată lumea are dreptul la fericire. Indiferent cât de țepoși suntem sau nu. Și nu să stea toată ziua cu gura până la urechi. Da, exact.